Bună să vă fie inima, dragii mei! Mă refer și la cei care mă urmăriți cu drag și mai ales la cei care mă urmăresc cu ură și cu înverșunare. Acest video nu este despre sarcină și nici despre naștere, așa cum v-ați obișnuit pe canalul meu de YouTube. Acest video este un video pentru dușmanii mei înverșunați, care văd că mă urmăresc cu orice preț și la orice oră și cu orice ocazie. Este pentru haterii mei care nu pierd nicio ocazie în a mă discredita. Bun, am o propunere pentru cei care nu mă suportați. Eu nu vă înțeleg. Dacă nu vă place ceea ce spun, dragii mei, este o țară liberă. Puteți să nu mă mai urmăriți. Faceți-vă o zi frumoasă și stați în mediul vostru care e cu floricele pe câmpii și cu tot ce trebuie și nu vă mai încărcați cu lucrurile aberante pe care le povestesc eu pe canalul meu de YouTube. Eu stau în spațiul meu, da? Sunteți pe canalul meu de YouTube. Dacă nu vă place la mine, căutați-vă alte surse de informare corecte, da? Sunt doar o voce și expun și eu părerea ca și orice alt om liber de pe Terra care are voie să își creeze un canal de YouTube. Ceea ce fac eu este că povestesc din experiența mea de aproape 10 ani de educator prenatal, de om care are 2 copii și care a ales o viață sănătoasă pentru familia mea și în rest, vedeți-vă de treabă. Cine este curios să afle care este punctul meu de vedere, oricum mă va urmări mai departe de acum încolo, iar cei care n-aveți loc de mine, faceți ceva mai productiv, faceți ceva mai bun, faceți-vă și voi un canal de YouTube și, nu știu, povestiți-le oamenilor care cred în chestiile pe care le spuneți voi. Eu povestesc despre sarcină și despre naștere și despre viață sănătoasă pentru că asta mă pasionează și asta mă face să dau mai departe cunoștințele pe care le-am acumulat și eu de la specialiști, din cărți de specialitate, din experiența mea, din toate cursurile pe care le-am făcut până acum. Așa că, let's go on, da? Am venit și eu ca tot omul din concediu și culmea, n-am avut net 3 zile și aflu cu stupoare că sunt într-un mare scandal al pliantelor antivacciniștilor care au fost distribuite în București de unii, da? Și au ajuns în cutia poștală a unei doamne care a publicat o poză pe Facebook. Poza aceea arată un pliant făcut de asociația noastră, Pro Decizii Informate. Puteți să-l descărcați chiar de pe site-ul nostru. Site-ul nostru este www.pro-decizii-informate.ro. Ca să vedeți efectiv cum arată acel pliant, este un flyer care are efectiv un față verso, în format A5 și care conține, bineînțeles, siglele PDI-ului, Pro Decizii Informate, din asociația căreia fac parte. Bun. Deci, sunt membru fondator. Asociația noastră, da, a făcut niște pliante, dar niciodată nu am omis să punem numele nostru pe acest pliant. Dintr-o dată apare o poză pe internet făcută de o doamnă care este managing partner într-o firmă de PR, adică se ocupă de marketing, da? Este expertă în marketing. Și ce a făcut ea? A pus flyerul nostru de față verso, l-a pus lângă un alt pliant pe care e clar un mesaj care atenționează părinții să citească prospectele sau nu mai știu exact ce zice acolo, dar puteți să vă uitați acum la el și o să mă uit și eu. Vaccinarea este afacerea cu frica, cam cât se încasează de către fiecare medic când face un vaccin, adică
nimic nou, e ceva clar, doar că într-o altă fotografie pusă lângă pliantul nostru pe care puteți să-l descărcați de pe site, se spune că vaccinul ROR conține celule de fetuși avortați. Bun, sunt dovezi clar că există chestia asta, puteți să le găsiți, doar că de desubt cei care au făcut acel pliant au pus 3 sigle: Ministerul Sănătății, UNICEF-ul și WHO, adică OMS-ul, World Health Organization, Organizația Mondială a Sănătății. Bun. Să zicem că am fi făcut noi pliantele alea. Cam cât de cretin credeți că putem fi? Sau nu știu cât de proastă trebuie să fiu eu să fac un astfel de lucru când știu clar că WHO și nici organizația și nici UNICEF-ul și nici Ministerul Sănătății din România nu ar distribui astfel de informații, da? E clar. Bun. Cineva ne-a înscenat această treabă. Pe mine mă interesează foarte tare de ce acea doamnă expertă în marketing, de ce nu a făcut poză integrală la flyerul nostru, adică față verso, ca să vadă că sunt două chestii diferite. Așa pot să fac și eu 7000 de poze, pot să fabric un pliant, că nu e greu, da, ai un om care îți face o grafică, ai trântit niște sigle pe care poți să le dai copy-paste pur și simplu de pe orice site, da, și să le faci să le împrăști. În plus, noi am avut nicio campanie pentru că asociația noastră nu are fonduri pentru campanii de trimitere prin poștă a pliantelor noastre. Cei care distribuie acele pliante sunt oameni care cred în acest lucru și o fac pur și simplu pentru că așa se gândesc și le împart prin parc sau eu știu pe unde. Deci, foarte interesant este că acest scandal apare fix înainte ca referendumul să fie pus pe masă, da? Se lovește în noi, în pro-decizii informate, se lovește în Coaliția pentru Familie, fix în această fază fierbinte cu referendumul, tocmai ca să fim discreditați. E foarte tare chestia cu înscenarea, mai ales acum că s-au primit fonduri europene pentru un cod al sănătății care privește vaccinarea și transplantul de organe. Puteți să găsiți asta în ziarul de Cancan, evenimentulzilei.ro. Este un interviu dat de Pintea Sorina, care a primit acești bani, deci s-au primit aceste fonduri europene pentru a băga pe masă cât mai repede și pentru a promulga acea lege a vaccinării și legea consimțământului prezumat pentru donare de organe. Bun. Hai să vedem ce zice acel pliant cică că l-am făcut noi. Spune că vaccinul ROR conține celule de fetuși avortați. Ideea este că da, este adevărat și se știe asta și acele celule fetale în vaccinuri, unele chiar sunt cultivate de demult, dar există și altele noi și o să vă dau un link acum ca să puteți să citiți acolo că aceste țesuturi de fetuși avortați sunt conținute în vaccinuri. Stați că o să caut și eu acum. De exemplu, pe baza țesuturilor pulmonare de la fetuși avortați s-a dezvoltat cultura de celule cunoscută ca MRC5, utilizată în foarte multe vaccinuri. Alte celule de făt avortat sunt fibroblaști pulmonari diploizi și aici sunt mai multe indicative de V38, V26, VA4, RA273, PER-C6, HEC293, iar în 2015, adică mult mai recent, a apărut o nouă linie celulară diploidă umană, da, din fetuși umani avortați, Valvax-2, urmând a fi folosită ca substrat celular pentru producția de vaccinuri. Chestia asta nu am inventat-o eu, este un pliant, da, sunt informații
susținute de un doctor în fiziologie moleculară și celulară de la Universitatea din Stanford, dr. Teresa Deischer, iar sursele le puteți găsi efectiv pe site-ul nostru www.pro-decizii-informate.ro și ca să vedeți că de fapt noi ne injectăm cu ADN străin, da? Nu vreau să intru în detaliile astea, nu despre asta era ideea, dar vreau să vă liniștesc, oameni buni, ăia care mai mă ascultați și care nu v-ați speriat încă că sunt să nu mai înghițiți ca pelicanii, de fapt, toate informațiile astea de la TV. Apropo, am fost sunată doar de 2 televiziuni, iar întrebându-mă dacă este adevărat ce s-a întâmplat, când m-au sunat primii, habar n-aveam despre ce este vorba. Declarația mea este ca și declarația pe care am postat-o pe site-ul Pro-Decizii Informate. Nu avem nicio legătură cu acel pliant. Nu l-am făcut noi. Este clar o înscenare, pentru că se pare că deranjez împreună cu ceilalți 2 membri fondatori ai asociației, care au fost și ei trași la răspundere și amenințați cu tot felul de baubauri. Ideea este că nu este prima oară că sunt amenințată și, sincer, sunt curioasă până unde se va ajunge de data asta. Ce mai vreau să vă spun este că, da, nu sunt medic, nu sunt biolog, nu sunt psiholog, nu sunt nici Mafalda și nici Dumnezeu. Sunt doar un om, da, cu studii superioare, cu ceva experiență de viață, cu o meserie pe care o iubesc și cu foarte multă dăruire ca femeile să își ia în mâini propriile corpuri și propria naștere și să se bucure de ea și să nu mai fie manipulate și trimise la cezariană pe bandă ca niște vite. Despre asta vorbesc eu și asta fac. Chestiile celelalte sunt chestii colaterale care efectiv acum au fost o ocazie bună pentru a-mi strica și a-mi deteriora imaginea, dar nu contează. Cine mă cunoaște și cine m-a mai văzut cum vorbesc și ce vorbesc și cine a fost la cursurile mele știe foarte bine ce fac. Nu oblig pe nimeni, nu am o fabrică de spălat creiere. Apropo, dacă se găsește așa ceva, să-mi dați și mie, că m-ar interesa, că ar fi fain să ne schimbăm niște chestii din subconștient. Doar le spun oamenilor care sunt opțiunile lor reale, le povestesc despre sarcină și naștere și despre viața sănătoasă, care, apropo, toate aceste 3 lucruri nu sunt o boală. Fraților, nașterea, sarcina și viața nu sunt o boală. Sunt atât de multe lucruri preventive care ni se impun, încât stau să mă gândesc că este periculos să trăiești în ziua de astăzi, pentru că ești obligat să faci lucruri care alții cred că sunt bune pentru tine. De când s-a ajuns la faza asta, să hotărască alții pentru tine? Deci mai stați și mai gândiți-vă ce vreți să faceți. Tot ceea ce vreau să vă spun este că asociația noastră este fondată din pedagogi, ingineri, medici, farmaciști, avocați, economiști, jurnaliști, programatori, asistenți medicali, sociali, etc. Dar ceea ce ne leagă de fapt este faptul că suntem părinți educați. Da? Nu înghițim ca pelicanii toate prostiile din media. M-am convins deja în media, am și evitat să dau un interviu la televizor, pentru că dacă o să vedeți interviurile mele publicate la TV sau la alte canale media, o să vedeți că întotdeauna, de câte ori am dat un interviu, toate mesajele mele au fost trunchiate, au fost tăiate, scoase din context și puse exact cum a convenit. Deci, nu o să mă mai vedeți la televizor, o să mă vedeți aici pe YouTube-ul meu, unde prezint informațiile reale, pentru care garantez că asta spun și asta fac și n-aveți decât să vă uitați pe canalul meu de YouTube ca să aflați lucruri adevărate și corecte despre sarcină și naștere, ca să nu vă mai fie frică de ceea ce vi se spune și
de oamenii aia care vă amenință, da? Iar ceea ce facem noi în această asociație și de ce am intrat eu în această asociație este pentru că ne asumăm întreaga responsabilitate pentru noi și familiile noastre, conform dreptului fundamental garantat prin Constituție. Decidem asupra vieții noastre și asupra vieții copiilor noștri. Scopul asociației noastre a fost și este dintotdeauna apărarea și promovarea apărării dreptului persoanelor de a fi informate corect și complet cu privire la orice măsură, orice procedură, orice tratament sau intervenție medicală sau de altă natură, atât în privința lor personal, cât și a copiilor lor, firești sau adoptați, precum și a dreptului de a li se obține acordul prealabil, expres și neechivoc cu privire la orice intervenții medicale sau de altă natură. Știu că este un video lung, nu știu cine m-a urmărit până la sfârșit, dar ideea este că merită să vă informați, pentru că altfel o să fiți întotdeauna manipulați foarte ușor. Dacă ați analiza cu sânge rece un pic cam cum este prezentată informația la televizor, adică se preia o postare Facebook cu o poză în care sunt puse două pliante din două neamuri diferite și se găsesc țapii spășitori. Da? Bun. E clar că trebuie să ne facă ceva, da? Dar mai gândiți și voi că nu e chiar așa de simplu. Sunt chiar curioasă ce se va întâmpla în cazul acesta. Sunt total de acord că este o greșeală să asocieze cineva siglele unor asociații care nu au nicio legătură cu informații. În fine, Ministerul Sănătății, UNICEF-ul chiar a făcut o dezmințire foarte drăguță în care au afirmat că vaccinurile sunt sigure și eficiente din punct de vedere financiar. Deci asta a fost cea mai tare. Deci când îți dai cu stângul în dreptul singur, ești foarte tare. Și vă mulțumesc, dragi dușmani ai mei, care mă urmăriți cu, văd, mare interes și vă respect vă respect foarte mult pentru faptul că vă pierdeți atât de mult timp gândind și făcând strategii de discreditare și de dezinformare ca să ne distrugeți cumva imaginea. Succes! Nu stau în imaginea asta. Eu dorm foarte liniștită cu ceea ce am făcut și ceea ce fac. Și nu mai scoateți din context toate lucrurile, pentru că până la urmă minciuna ajunge să iasă, iar adevărul întotdeauna se va afla. Vă mulțumesc și dacă o să mai am ceva de declarat, uitați-vă pe canalul meu de YouTube, pentru că eu nu mai am încredere nici în televiziuni, nici în ziare, nici în media, care, după părerea mea, este foarte pusă să facă articole de senzație, mai ales când trebuie agitat boborul ca să mai promulge ăștia câte o lege abuzivă și care contravine drepturilor fundamentale ale omului. Vă iubesc pe toți și vă mulțumesc pentru tot ceea ce faceți. Chiar dacă voi credeți că îmi faceți un mare rău, eu nu cred în bine și rău, așa că vă doresc succes, să aveți o viață liniștită și ne vedem probabil cu următorul meu video despre sarcină și naștere și viață sănătoasă. O zi frumoasă!